Primele semnale iernii și primele probleme serioase pe drumurile din țară. 8 mașini s-au făcut praf astăzi pe autostrada Transilvania din cauza poleiului, iar de aici oameni nervoși, acuzații aruncate în toate părțile. Șoferii spun că, deși erau semne de dimineață că e nevoie să se intervină, cei de la Societatea de Drumuri au scos utilajele abia în momentul în care mașinile erau deja rău șifonate. Și poliția a ajuns la concluzia că s-a intervenit târziu. Cert este că traficul a fost total închis în această după-amiază pe A3 până când drumarii și-au făcut treaba. Nu insinuez nimic, nu v-am spus. V-ați surprins? Iarna de n-ați putut arunca material? Probabil. E vina conducătorului auto că s-a deplasat în acest moment pe aici. Domnii mei, eu cred că vorbim între oameni cu o anumită responsabilitate. Dacă dumneavoastră doriți un ton ironic, eu nu vă răspund că... 8 mașini stăteau în mijlocul autostrăzii, în timp ce angajatul de la Direcția Regională de Drumuri și Poduri Cluj încerca să explice polițiștilor de ce nu a ieșit mai repede cu utilajele. Intervenit între aceste două ore de patrulare, deci sunt obligat să intervin într-un anumit număr de ore. Nu doriți alterna polițiilor bani? Dar dumneavoastră, prin vocea colegului dumneavoastră, prezentați mai unilateral cazul. Polițiștii spun că drumarii greșesc atunci când ies pe autostradă cu lopețile. Pentru ca drumul să fie în stare bună și iarna, ar fi nevoie de utilaje speciale. Un lucru este cert, autostrada s-a transformat în câteva ore în pârtie. A produs un număr de 8 accidente în care au fost implicate autoturisme. Aceste 8 evenimente rutiere s-au soldat doar cu avarierea autoturismelor. S-a intervenit și cu o oarecare întârziere, fapt pentru care administratorul drumului a fost sancționat de către noi, contravențional. Printre cei aflați în mașini erau și 3 copii. Oamenii spun că nu au putut face nimic pentru a evita coliziunea. Păi a scăpat mașina de sub control, am intrat într-o zonă cu polei și gheață și dintr-o dată s-a dus. Cei de la drumuri nu erau în zonă? Nimeni, nu. Te gândeai că acum se izbesc în tine toate și nu venea nimeni să semnalizeze nimic, nu puteai să faci nimic. Și stăteam și vedeam care se mai lovește, stăteam ca la televizor, cei din spatele nostru și suntem loviți doar un pic în spate. Circulația a fost oprită timp de 2 ore pe porțiunea Turda-Gilău, timp în care utilajele au împrăștiat material antiderapant. Aproape imposibil de mers astăzi pe drumurile din sudul țării. O ceață densă s-a lăsat de dimineață și a dat peste cap tot traficul. Vizibilitatea a fost redusă pe DN1, drumurile din Ilfov, dar și pe autostrăzile 1 și 2. Și la malul mării ceața crea probleme. Porturile au fost închise timp de 8 ore, iar cursele aeriene redirecționate de pe Mihail Cogălnicianu spre alte aeroporturi din țară. Dar care este situația acum pe autostrăzi și cum se circulă, ne spune colega mea Olga Popa. Cât despre cursele aeriene cu întârzieri ne va da detalii colegul meu Costin Anghel, care se află la aeroportul Băneasa. Pe DN1, în județul Prahova, la mai mult de 50 de metri, nu se vedea nimic, iar pe drumul național 72, din cauza condițiilor meteo, 2 mașini s-au tamponat ușor. Colega mea, Olga Popa, este chiar pe autostrada București-Pitești și ne spune cum se circulă. Olga. Seara, domnilor și domnilor, pe autostrada 1 București-Pitești este din ce în ce mai aglomerat și se circulă greu din cauza ceții. Vizibilitatea este redusă la 50 de metri. Ceața dă bătăi de cap și șoferilor din județul Covasna. Pe drumul național DN7 în județul Argeș, condițiile de trafic sunt asemănătoare pe segmentul Pitești-Găiești. De asemenea, în zona montană, pe Valea Prahovei, se circulă greu. Acolo temperaturile scăzute dau posibilitatea formării poleiului și s-au luat măsuri. Acolo s-a împrăștiat material antiderapant. Pe de altă parte, pe DN1 au avut loc 2 tamponări din cauza neadaptării vitezei la condițiile de trafic. De asemenea, pe autostrada A2 București-Constanța se circulă greu. Vizibilitatea este redusă la 100 de metri în apropiere de București. Așadar, dacă aveți de gând să porniți la drum, faceți acest lucru cu mare atenție. Vizibilitatea pe cele 2 autostrăzi a scăzut sub 100 de metri, iar ceața deasă a persistat toată ziua. Cu aceeași problemă s-au confruntat și șoferii care au circulat pe drumurile naționale din țară. Cu luminile de drum, cu luminile de ceață, viteza adaptată condițiilor de
drum, s-ar putea să fie alunecut jos. De la Vila Vulpii către Brașov, pe DN1, carosabilul a fost umed și datorită ceții s-a circulat cu o viteză mai redusă. Tot din cauza ceții, pe drumul național 72, în dreptul localității Movila Vulpii, a avut loc și un accident ușor. Un singur eveniment, o tamponare, o persoană care a condus o Skoda Octavia într-o curbă ușoară la stânga a părăsit partea carosabilă datorită carosabilului umed și a vitezei neadaptate la condițiile de drum. Din evenimentul rutier nu au rezultat victime. O simplă tamponare. Ceață densă și frig a fost și la Odorheiul Secuiesc. Mercurul din termometre a arătat și minus 10 grade. Da, e foarte frig aici la Arghita. Minus 9 grade la Odorheiul Secuiesc. Asta e, trebuie să curățăm fiecare dimineață mașina. Frig a fost și la Homorod, Băi, acolo unde temperaturile au scăzut la minus 12 grade Celsius. Ceața densă a închis și porturile din Constanța și Galați. Vizibilitatea a scăzut sub 100 de metri, iar manevrele de încărcare și descărcare au fost suspendate timp de 8 ore. Tot din cauza vremii, avioanele care urmau să aterizeze pe aeroportul Mihail Cogălnicianu au fost redirecționate spre alte aeroporturi din sudul țării, iar întârzieri au fost și pe aeroporturile din capitală. Colegul meu Costin Anghel este la aeroportul Băneasa și ne spune ce curse au fost afectate. Costin. Bună seara! La acest moment nu mai sunt foarte multe probleme pe aeroporturile din București, pentru că pe de o parte ceața s-a mai ridicat, iar pe de altă parte numărul curselor a scăzut. Din informațiile pe care le-am aflat de la aeroportul Băneasa, mai sunt probleme cu două curse. O cursă care ar trebui să vină de la Roma la ora 20:45 și care va ajunge cu o întârziere la ora 21:35. De asemenea, o întârziere mai apropiată de noi, dacă putem spune așa, este cea a cursei de Pisa, care trebuia să ajungă la 18:35 și va ajunge la 19:30. Dacă acum problemele s-au mai micșorat și numărul lor a scăzut, nu același lucru putem spune despre întreaga zi. Problemele au început încă de dimineață, când două curse de pe aeroportul din Constanța, de pe Cogălnicianu, au fost deviate. O cursă de Istanbul cu 49 de pasageri a fost deviată către Tulcea, iar alta care trebuia să vină de la Pisa a fost deviată la București, pe aeroportul Aurel Vlaicu de aici, de la Băneasa, avea numai puțin de 133 de pasageri la bord. Și la aeroportul internațional Henri Coandă au fost ceva probleme, 3 curse au avut întârzieri, iar cea mai mare întârziere a fost de numai puțin de 4 ore. Și la Cluj 2 curse au avut întârzieri de 2 ore. Cursa către Dortmund și cea de la Luton către Cluj. Clujul se pare că este cel mai defavorizat de ceață, ieri datorită faptului că aeroportul a fost închis din cauza ceței. Numai puțin de 16 zbori care trebuia să decoleze, să aterizeze, au fost anulate. Din cauza ceții, 2 curse care trebuiau să aterizeze pe aeroportul din Mihail Cogălnicianu au fost redirecționate spre Tulcea și București. În plus, alte 2 au înregistrat întârzieri de ore bune. Zborul pe relația Istanbul-Constanța cu 49 de pasageri la bord a fost redirecționat către Tulcea, iar zborul pe relația Pisa-Constanța cu 133 de pasageri la bord a fost redirecționat către aeroportul Băneasa. Motivele sunt ceața pe aeroportul de destinație implicit Mihail Cogălnicianu-Constanța. Pasagerii nu au fost nici măcar anunțați de întârzieri. Ați venit de la Istanbul? Da. Și direct aici sau la Tulcea ați fost întâi? Tulcea. V-au dus la Tulcea? Da. Și acolo ați stat o oră, 2? Acolo? Da, în Tulcea. Cât ați stat? Tulcea, 1 oră. O oră. Cea mai mare întârziere a fost înregistrată la cursa Autopen Sibiu-München, care a decolat din București mai târziu cu 4 ore și jumătate din cauza ceții din Sibiu. Dar probleme au fost și în porturi, acolo unde activitatea a fost oprită timp de 8 ore. Ceața deasă face ca vizibilitatea pe mare să scadă sub jumătate de milă marină, ceea ce înseamnă mai puțin de 1 kilometru. În astfel de condiții, orice operațiuni de încărcare, descărcare sau intrare, ieșire din porturi devin periculoase. Specialiștii nu exclud posibilitatea ca manevrele să fie din nou suspendate în condițiile în care ceața va reveni. Și nu vom scăpa de ceață nici în zilele următoare. Meteorologii spun că vremea rece se va menține. Nadia Ciurlin este la sediul Administrației Naționale de Meteorologie și ne dă detalii. Nadia, ce ne așteaptă în orele următoare?
Bună seara, tot la vreme rece și ceață ar trebui să ne așteptăm și pentru zilele următoare. Încercăm să aflăm mai multe date despre vreme de la meteorologul de serviciu, domnul Dinu Mărășoiu. Bună seara, vă rog să ne spuneți la acest moment pe unde avem probleme cu ceața și la ce ar trebui să ne așteptăm concret pentru zilele următoare. Ceața în această după-amiază are un areal mai restrâns decât în cursul dimineții, dar deja au început să apară localități cu ceață în Oltenia, în Muntenia și în Transilvania și treptat în cursul nopții și mâine dimineață vom avea din nou ceață în aceste zone în multe localități. Dacă se va impune, noi vom anunța acest lucru concret prin centrele regionale de prognoză ale Administrației Naționale de Meteorologie. Sub aspect termic, în continuare, vremea este mai rece decât în mod obișnuit la această dată, așa cum s-a întâmplat și azi, deci 5-6 grade în medie mai puțin. Asta înseamnă că în cursul zilelor vom avea totuși valori pozitive, dar numai până la 8-9 grade și valori chiar sub 0 grade acolo unde ceața va persista chiar și la orele amiezei, iar în cursul nopților, cum se va întâmpla și în această noapte, marea majoritate a temperaturilor vor fi cuprinse între minus 8 și minus 1 grad, deci destul de rece ca pentru decembrie, de fapt. Dar speranțe de încălzire mai avem spre sfârșitul săptămânii ceva? S-ar putea în a doua parte a săptămânii să crească un pic temperaturile maxime. Noi analizăm datele care sosesc, dar aceasta înseamnă că de-abia ne vom apropia un pic de normele climatologice. Problema ar fi că ploile cam lipsesc și ar fi nevoie de ele, deci în continuare nu prea contăm pe precipitații, cel puțin în următoarele 5-6 zile. Domnul Mărășoiu, vă mulțumesc foarte mult. Așadar, vești nu foarte bune pentru următoarele zile. Deocamdată atât de aici, de la ANM. George, ai legătura.